Salutare, băieți, bine ați venit la un nou episod. Băi, azi am văzut un anunț mai special, în care, din câte am înțeles, nu pune muzică, te rog, se deschide un nou loc, ca și mecanică, așa, se repară mașina. Poate să vedem cât de bun ești, nu? Ori pe aici ar fi, sau... Bună ziua, domnule, ați venit la serviciul nostru? Da, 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 nu știu pe unde ar fi, pe aici, nu? Vă invităm, domnule, uitați-l aici. Vă invităm. Unde pot să lași o mașină? Plăsați-o aici. Să ne dați numai cheile, o să stați de față când o să facem toate modificările. Ziceți, domnule. Mă, aș vrea să schimb o turbină, pompa de injecție, filtrele, filtrul de aer de polen, roțile, să le pun pe... Vreau să pun roțile pe 24, să o las un pic mai chiar mai jos. Un pic de speed bumper, puțin de culoare schimbată pe negru mat, dacă se poate. Interiorul să fie cu plafon de Ancantara. Deci cam cât m-ar costa? 5.000, domnule, dar doriți să vă facem... Nu 5.000, 2.000. Și doriți să vă facem și niște poze? Păi, acum nu pozele deocamdată. Vreau după ce e gata. În cam cât timp e gata mașina? Deci, domnul, vreți un negru mat? Mm-hmm. Trebuie să ne ducem la Gigel, el se ocupă cu vopsirea. Știți ce zic, trebuie să fiți dumneavoastră mașina. Dar cu celelalte chestii ne putem ocupa, cu roțile, cu filtrele de aer. Sper că sunteți o firmă serioasă, nu? Da, nu. Păi dacă vă cerem așa de puțin bani, ține dă și cheile de la mașină. Stai că ți le dau acum. Hai că mă duc să aduc cheile. Poftim, domnul. Mulțumesc, domnul. Vezi că mașina e pe amprentă. Nu, da? Te descurci tu. Mă duc eu acolo. Ia stai să văd, ia uite. Se aude bine. Se aude destul de bine, dar am zis că vreau să schimb un pic. Da, domnul, că pun niște tobi. Asta, să o dau și eu cu spatele așa. Deci dacă odată anunță ca să mă jefuiască... Eee! Mamă, ce ai făcut, mă? Se repară. Mai, mec, ai numai până aici la ăștia. Se repară, dar... Cred că din 2000 se mai dă... Din 2000 cred că se mai dă 1000. Doar nu pot să intru și eu înăuntru, sau? A, da, intrați! Și cam cât timp e gata toate chestiile astea? 2 ore. 2 ore. Păi până ne vin resursele, până mergem noi să le luăm. Bine, bine. Uitați că filtrele cred că deja au ajuns, nu, colega? Da, am pot să le văd? Domnul, avem o mică problemă, nu se mai... Nu mai merge deschis por... Porbagajul? Nici porbagajul și nici... Verifică. Stai să vă la mine. A, ajunge și colega cealaltă imediat. O să lasă să stai. Acum? Da, nu, mă refer pe ăsta din față, vă rog. Ah, ok. Da, domnul, nu merge. De păcate trebuie să vorbesc cu primarul, că... Ne băgăm pe dedesubt, nu-i problemă. Da, trebuie ridicată și așa schimbată. Domnul, da, mă auzit că face și poze, nu? Da, da, da. Bun, atunci mă interesează pentru canalul meu, știi? Sunt cam vlogger, așa, un fel de Ilie. Domnul, vă arătăm niște poze la mașinile, la mașina colegii, Lamborghini, la mașina mea, dacă doriți. Care mașina ta? Aia neagră? Mercedes-ul, da. Acum vreau să văd așa, știi, josă, să văd cum ar fi. A, apropo, vezi că vreau să schimb și monitorul, cel de la playlist. Știi playlist-ul din față? Da, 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 văd. Dar pe ăla Ancantara să-mi pui. Haideți să începem construcțiile. Bun. Hai, mă, Mike, hai până aici, sau Flow, haideți până aici. Eu sunt Flow. Am înțeles. Bun, începem mai întâi cu...
Mă duc până înăuntru să-l iau. Stai să văd dacă mai pot deschide. Nu se mai deschide, da. Hai, mă. Hai că pot deschide dacă e. Pot deschide numai provoca. Hai că am închis mașina. Filmezi, Happy? Da, mă, da, filmez. Da, sunt... Dacă întreabă cineva, sunt cu colegii pe cască. Hai că încep să aduc ăștia. Hai că mă pun pe ăsta, dacă nu veniți. Pe difând. Aici e... Am văzut că volanul dumneavoastră este puțin ciobit. Folosit. V-am adus... Folosit. V-am adus și... Țin pentru volan și v-am adus și... Ce doriți dumneavoastră. Da, da, da. Dar doamne, e așa de forțoasă că poate să ducă. Da. Mă vă ajut? Antrenat. Nu, nu, nu sunt ok. Bine, bine. Da, tare curios să văd cum ar vă arăta după aia. Băi, dacă vreți să veniți, vă aștept... Sau stai un pic să întrebăm pe oameni. Domnim. Spuneți. Am și eu o întrebare. Se mai poate recomanda pe viitor această locație? Acest service? Da. Dacă mai vrea și altcineva să mai vine să-și mai facă... Puteți să... Ne recomandați dacă doriți. Doriți să păstrați pielea veche? Vreau să pun pe încantarea, ți-am zis. Deci atunci se poate să recomand, nu? Da, deci doriți să pun, doriți să o păstrați, doriți să o păstrați. Da, da. Atunci vă fac la plafon, cu... acolo, la plafon vreau să o duci. Ia că mai venit încă mai câțiva oameni. Mamă, domnul. Ăștia... Salut, băi, salut. Salut, salut. Salut. Am și eu de spălat o mașină, să poate. Da, domnul, dar stați un pic, avem... Așteptați un vin pic afară. Vin colegii imediat, am vorbit. Colega, tu schimbi întreb. Roțile, da? Da, mă ocup acum. Mă, uite-te la asta cum schimbă. Băi, da, dacă uitați, vreți... Domn. Hai să mă verific. Băi, dacă vreți, vă aștept aici, știi? Și... Da. Mamă, ce fain arată. Se simte au... mai frucufos? Da, da, da. Auzi, poți să mai verifici și... filtrul ăla de polen? De polen? De polen, polen. E aici, în fața. Da, da, da. Numai nu vezi cum ajungi până acolo. Să mă bag pe sub. Da, da, da. Da, dar ce știe doamna, mă? Pe unde ați învățat? Părinții, frații? Da, domnul, mama că este ok, mai durează un an, cel puțin, filtrul. Ok, și după un an pot tot aici să vin, nu? Da, domnul, normal, aveți garanție pe tot. O să vă facem și un bilet, înăuntru o să ne ocupăm tot noi. Da, te da, ocupat da, de roata asta sau...? Păi nu, colega, eu mă ocup de interior și după mă ocup și de filtrele de... Ce doreați, domnul? De ce filtre? De filtrele de polen și de... Păi filtrele de polen v-am spus că mai durează un an, n-are rost să le schimbăm acum. Că durația lor e între 2 și 3 ani, cam așa. Da, da, da. Că după începe să miroasă mașina și să... Injectoarele ce zic? Să le verificăm, dar mai întâi să facem ce mi-ați propus. Să schimbăm display-ul. Și după ne uităm și la injector, da? Dar ce fel de display ai? Am uite, bă, ce gătit, de adevărat. Ce fel de display ai pe aici? Mai, păi, mai vorbește așa. Uitați-vă în cutie, e din ăla, cald dumneavoastră, pentru numai că puțin mai e ieșit. Pentru tine. Uite, am venit colega să se bucurie. Să ia asta, că vi-l dau eu direct. Mă interesați dacă ai un display așa de un... Ia, ah, mersi. Domnișoare? Bună, cu ce te ajut? Domnișoare? Spuneți. La ce te uitai, măi? Deci la altceva ce ar mai fi de schimbat? Vrei să repari și tu mașini? Da, domnul, că am dat de la copil care cred că are puțină... Vă ajut în interior să ridicați mașina? Să ridicați capota? O să vă rog frumos să faceți puțin mai multă liniște. Domnul, hai să continuăm aici. Vitic, ieși afară. Așa întrebări de asta mai... E cu mine, e cu mine.
Domnișoară, am și o întrebare de asta mai... Spuneți, spuneți. Haide. Mai aceștia. Cât costă oră? Maaa. Spuneți, da, continuă. Spuneți, domnișoară. Spuneți, ce vreau să spuneți. Deci vă place display-ul care vi l-am arătat? Desigur. Cât costă oră? Și-l punem, îl facem frumos, bam. Nu aude toți ăștia care vorbesc. Dar ăsta va dura puțin mai mult. Cât costă oră? Ești dumneavoastră. Vi-a dat eu pe 1000, domnul! N-au le pe ăla, bă! Da! Dar mașina mea! Să mor eu. Păi îți dau 10.000 pe ea, mă, ce vrei? 10? Pe femeie? Normal. Am înțeles, atâta ți la... A, doamna! Îți e frate, văr, prieten... De toate. Poți să-l împușcă? Ce? Nu, domnule, aveți pistola dumneavoastră? Nu. Da, pam, unul spate de protecție, dacă... Păi, dar te vinde pe 10.000. Da, ce să mă zic? Nu e așa cu lui între noi. Ah, ok. Da, nu unde e doamna cealaltă, doamna? Da. Hai ca știu să strângi persoanele. Domnul, mai e ceva acolo, injectoare, una alta. Domnul? Cred că e atent la ceea ce faci. A plecat copilul? Cred că a plecat. Da, da, l-am dus. Doamne, pe singurul copil de aici e Robertel. Bine, bine. Dar de cât timp v-ați gândit să deschideți această afacere? Păi ne-am gândit pentru că suntem foarte mulți mecanici și aici ne stăm. Acolo avem și un bar și mecanice. Ce e cu îngerul ăsta aici? Am înțeles. Dumnezeu! Acolo avem și un bar. Amin. Mamă. Vedeți ce face Dumnezeu? Ne ajută. Și acolo avem și un bar și mai mult timpul ne-l petrecem pe aici. Avem și sediu taxi, mai ajutăm și pe ei cu una, două. Se poate bea înăuntru până rezultă aici sau? Domnule, avem un club special pentru băutură. A, păi pe unde? Nu, mă gândesc cu noi aici l-aveți, nu? O, mai în față, pe la Pacific, pe acolo mai. A, ai crezut că aici am... Păi pe câte ori pune și... Dacă vreți să vă aduc eu o bere dinăuntru. Nu mai aduci că mă prinde poliția, lasă acolo. Hai să punem display-ul. Avem și bere fără alcool. Da, să bea cine vrea, că eu nu... Un suc, ceva? Nu, dacă am dat o cafea, dacă te rog. Noi nu bem cafea, nu deținem așa ceva. Atunci adu-mi un cola. Sponsor mic, cola. Dacă vrei, aduc eu o cafea. Ia, aduci tu? Ia, uite, domn. Gata. Ia, hai, ne vedem. Hai să mă bag în mașină să vadă. Mamă, domnul, știi cât de bine merg acum niște poze? Mă, ce fain arată. Mamă, ce fain să arată pe arată înăuntru. Bun, când mă costă? Păi și filtrele. Că păi nu și... facem treaba de mântuială, acum le verific. Na, bine, atunci ai verifica. Am crezut că ai terminat deja, nu? E pe așa priceput. Sărcai și cauciuc de tir, nu? Da. A, e bun atunci, e bun. Domnul, filtrele... Constat că le mai puteți ține două luni. Acum facem cum doriți dumneavoastră. Le schimbăm acum, ori le schimbăm peste două luni. Uite, și m-am adus una aproape. Cum doriți eu dumneavoastră? Veniți eu să vă dau. Hai, doamna, dai cola, doamna. E curat unde e cafea. E... Mai prefer de asta, am mașină una. Ziceți, domnul, le schimbăm acolo sau acum sau peste două luni? Schimbă-le acum. Da, mulțumesc, doamna. Le schimb acum? Da. Colega, poți să-mi aduci și mie filtrele alea de la noi din garaj, de acolo? De acolo, de la... Imediat. Că trebuie să le schimbăm, domnul, și după vă facem pozele alea, super, nu? Fă și mie așa vă două poze, trei, știi? Facem lângă mașină sau vă facem doar la mașină? Cum doriți? Fă una lângă mașină și restul pe lângă, vedem. Contați, așa. Vă facem cum doriți dumneavoastră. Vă facem una cum doriți dumneavoastră. Și de acolo ne lăsați spune noi, ca mai ne pricepem cu pozele. Bine, și pe unde să le primesc? Pe internet sau cum? Aveți un stick? Nu, domnul. Da, nu, avem un acolo, știți, chatul orașului, nu știți? Acolo, să scrieți acolo salut, sau cred că vă găsesc eu pe acolo și vă dau un mesaj în privat.
Da, da, da. Cu pozele cel mai bine. Vezi că am scris pe acolo acum, nu? Păi nu pe aplicația aia Discord. Da, bine, scrie-mi de-a, nu... Acolo vă găsesc mai repede. Notează pe, notează pe hârtie. Păi stai un pic, că le notăm la final când terminăm cu totul, când facem și plata după ce facem și pozele. Hai să mutăm filtrele, colegele! Oh, stai că mă duc mai încolo. Descurcați-vă voi, am ceva de vorbit cu cineva. Na, te-a lăsat nevasta, te-ai dus. Am să observ că aveți cam mulți clienți pe aici. Erau mai mulți, dar acum nu prea mai sunt și... Nu-i vai, că acum am recomandat acolo pe Instagram, pe una alta, dacă cunoști aplicația. Mă aveți că o să aveți un pic ca multe comenzi. E bine atunci. Păi aia zic. Aia zic că să cam învârte unul pe acolo. Și porțile sunt descrise 24x24, nu? Sau? Oh, mamă, ce-am transpirat, vreți mamă! Vreți să-ți aducă o cârpă să te ștergi? Nu, că mă duc după să, după se încheie programul al meu, mă duc și o să mă acasă, mă spăl și eu schimb hainele astea, put. Mamă, le va și l-a spălat. Gata, domnul, hai la poze! Bun, hai la poze, domnul. Fă mâna așa cu... Domnul, afară cu de aici, că aici e urât. Măi! Bună ziua, bună ziua! Dacă poate să stea un coleg de-al meu înăuntru să facem cu farurile aprinse, că s-ar vedea de trei ori mai bine? Ia, le pornesc eu. Așa e mai bine sau? Nu-s prea așa fotogenic eu. Ia-le pe mine, mă, cum se pune. Băi, vă, apropo, vă aștept aici la locația asta, repară mașini, un altă, pe un preț frumos. Trebuie, nu? Poftim? Colegul, o să te rog frumos, te dai din cadru. Acum verificam cadrul. Ce faci? Stai să pun și o cafeaua asta jos. Domn, dacă vreți, puteți lua acolo loc pe canapea. Vedeți canapea? Dacă vă așteptăm niște poze. Gata? Începem? Da, da. Hai, faceți o poză la service-ul. Da. Mă scuz, mă scuz, nu știu. Pune acolo pentru Instagram. Merge, merge. Păi da. Nu sunt prea fotogenic, dar... Merge, domn, aici. De-abia am deschis și noi serviciu, ești primul client, doamnă, vă vine să credeți. Păi atunci, primul client, primul bacșiș, nu? Azi, că vedem noi după aia. Merge, doamnă. Na, bine atunci. Sper că pe viitor să vă extindeți. Da, doamnă, e o afacere din început. N-am mai încercat, dar mai așa am găsit băieți care trebuie și a fost bine. Ai fost bine, s-a blocat acolo filmul. Wow. Iisus din Nazaret, direct. Ce-ai costat, mă? Gata, domnul, verificați pe privat acolo pe Discord, okay. Și după să vă facem poze, da, și la mașină. Păi i-am dat site-ul nostru. Mamă, ce frumos ai făcut-o. Zici că... Zici că mare profesionist. Bine, mă, cât trebuie să-ți plătesc? Colega, dă-te și o să fac poze la mașină. Vă rog frumos să plecați din cadru ca să pot să fac poze. Nu e problema. Bă, da, am și o întrebare. Ce faci, colegă, mă faci poze la toată mașina? Doamna? Spune. Am și o întrebare, în legătură cu mașina asta, se mai poate reface? Care? Ia uite asta stricată de aici. Asta? Da. Nu, doamne, vedeți că e... Nu, eu sunt ca un colecționar, știi? Sunteți colecționar? Nu, doamne, hai să vă explic povestea mașinii astea. Avem și noi un... Ce ai? Așa cum spuneam. Deci, avem și noi un boss, înțelegi, șeful firmei. Noi suntem angajați. Da. E a tatălui său, asta, înțelegi? Și de asta e așa de răpânat, așa, și nu o vinde, nu are gătuși, așa. Alo? Păi dau mulți bani pe ea. Nu vă supărați, dar aici e serviciu auto, că am văzut că-s mașini și unde parchez și eu pentru un control? Stai, lasă-ți un pic pe margine. Mai în față și pe dreapta. După cine? Ridicați o mână sau ceva? Bine, aici. Ați primit pozele, haideți înăuntru să discutăm despre preț. Hai, da. Stai să o trag din față, să aibă și... Dăi.
Dai, să nu dau peste dumneavoastră, că eu știu. Dai. Cât îi mai dau, că... Puțin, stop. Ce fost, stai să zic, Seva de direcție, cam bulit, adică trage foarte greu pâlpele, știi? Hai că s-o băga și repede. Și scoate un pic fum și cred că și filtrele de aer trebuie verificate. Deci cam cât ar trebui să se plătesc în total? 2000. Bun. Îmi dai și tu. Îmi spuneți dacă vă plac pozele acolo pe privat. Să mă uit imediat. Îmi dai și tu o chitanță? Da, domnule, normal. Bun. Și mai dăm și o bere pe lângă. Și o bere? Vedeți că a venit poliția. Nu e problemă, stai liniștit. Nu prea... Îmi place de ei, știi ce zic? Luați berea, domnule. Stai, domnule, că eu acolo. Unde dracu, mă? Bine, domnule. Faceți închetanță și vă puteți. Bun, domnule, deci să calculăm. Filtre, volan, display, poze. Mai să dau mai multe, că mi-a plăcut și rolpe și totul. Uite, domnule, ți-am dat acolo mânuții. E bine? Am înțeles. Da, domnul, luați chitanța. E bine, nu? Da, domnul, da. Cred că foarte bine. E mai bine decât... Da. Bine, domnul, mersi acolo, mersi. Și aveți garanție timp de 4 ani. 4 ani, e bun. Hai că nu au văzut poliția să ce bere în bot. Sau dacă am bot. Vezi grijă cu ăștia că... Na. Domnul, vă urăm un drum bun. Dacă mai e nevoie de ceva, ne sunați. Înțelegi? Domne, sau veniți aici la sediu ca taxi. Pot să zic și eu ceva? Noi am venit decât că mașina noastră, oricum o să intre în serviciu de la poliție, dar durează o lună și să puteți să ne lăsați un număr de telefon, să vedem, poate cine știe, poate reușim și eu, dar nu se știe. Da, mi-l dați pe al dumneavoastră sau al domnișoare? Da, pe al domnișoare. Băi, băieți, cum am și zis, vă recomand part serviciul ăsta. Deci dacă ți-a plăcut acest episod, te invit că îl doresc să apăși pe butonul de like, subscribe. V-am pupat. Nu știu de ce mai îmi apar mașina aici, dar nu e o problemă, o trimitem la Dumnezeu. Pa, pa.